Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod de seria noastră. De data aceasta vom posta astăzi Clash of Clans. Unii poate îl știți. Da, sunt Rush, cum se zice. Și astăzi voi încerca să fac un atac foarte bun și să vedem cum ce a făcut acest băiat cu baza mea. Evident, aveam și Clancaster. Uitați. Hai să vedem. Uitați. Am avut un Clancaster cam OP. A avut doar 11 barbari, n-a putut să... Oare a putut să mi-l doboare? A putut. A avut minioni. A avut noroc cu minionii. Eu sunt cam rar și nu am. Na. Sunt într-un clan din Nepal. Ăștia donează, românii donează de te spargi, donează aproape deloc. Asta e și cam așa. Așa merg eu, așa sunt eu pe Clash of Clans. Am avut cam mare lotul și cred că avea și unul ca un H7. Lasă, nu o să-i dănez acum băiatul, pentru că vreau să fac un live attack. M-am tot străduit să postez astăzi. Chiar după școală am venit să postez, deci m-am mirat că am reușit. Și după cum vedeți, n-a reușit. Deci m-am bucurat foarte mult că n-a reușit să fac. Deci n-a reușit. O să pun pe de 4 ori, că până mi face să îi bat toate trupele mai durează. Uitați, gata. N-a reușit, bun. Iar acum vom face un atac. Uitați, Wizard și Arcan. Nu e așa de rău, dar totuși merg la mai bine. Și haideți, facem un live attack, un atac live. Nu știu ce bază voi alege. Cred că să vi facem 2 atacuri, cred. Sigur, pentru că de cele mai multe ori atac pe ăia care au cam halurile descoperite. Am Clancaster full. Uitați. Clancaster. Totul bun. Atac. Micro. Prea bun, mi-am dat prea bun ca trupele mele. Pare că va dura atât de mult, dar... Va dura ceva să găsesc o bază perfectă.
sunt sigur cât va dura. Poi. Dar cred că va dura mult. Sunt și unii erași, unii nu sunt. Cred că acesta este bun. Avem Eque. Uitați și cât lot are, poate ajunge și la Dark Elixirul lui. Pentru că văd că are un mortar în upgrade. Și acesta nu păzește pentru arcaș, dar nu vreau să mă risc. Și cred că am găsit o bază bună. Doar să văd. Control base. Nu vreau să mă risc. Nu am ajuns în gol. Da, sunt cam în întrerupere, să zicem, cu cupe. Deci, frate, cupele mă enervează. Și ia, uitați, o bază perfectă. Are Clancaster? Da. Era și normal. Dar uitați cum se învinge un Clancaster. Deci, un fucking Clancaster. Wizard contează acum. Uitați, Wizardul este doborât, cum are rost gigant. Giganții atacă. Așa. Pornim primul rage imediat. Primul rage e gata. The Equisphere, să zicem. Uitați, Equeul. Uitați, uite aici. Este bine pus Equeul. Și acum începem cu donațiile. Ține Wizardii. Wizardii sunt în frunte. Atacăm cu healerii nu ajung repede, rapid. Ajung destul de repede. Aveam nevoie de 2 healeri. Nu cred! Nu facem această bază. Da. Este o bază pierdută. Uitați, a venit și băiatul ăsta pe care l-a atacat a venit. Se uită la replay. Dar sper că este un atac reușit. Voi primi multe topirs. Trebuie să vă arăt și cum îmi fac trupele. Da. Down hall-ul și
și Wizards se duc pe Baldur's Gate. Deci, m-am lovit. M-am enervat. Deci, ce? Mă tot să vi să dați, nu uitați să lăsați cât mai multe like-uri și ne revedem data viitoare.